pula. Deci, hai, să-i declarăm un al lui Corina. Corina, Andina, am comparație prin introspecție. Te admir numai pe tine, liniile tale fine, l-ar putea admira oricine. Tu desenezi mai frumos? E, nici atât. E arta ta. E totdeauna. Parcă e niciuna. E poezia culorilor și a formelor. Și a florilor. Cumva, prin omul meu, omul tău, ce aș vrea? Ce aș vrea să fiu eu, femininul etern, doar tu, numai tu poți reprezenta așa, exact cum este ceva lumea. Ceva într-o lume vie care este etern. În sinceritatea și ca să discer și să cer grâul de neghină. Ce ți-aș putea dedica decât fericirea, eternitatea, decât să-ți găsești speranța, păi să-ți îndeplinească visele? Ceva are viața, are arta ei muncitoare. E ceva, îmi exprimă ca o întrebare. Cum ai spus tu, Corina, tu ești un corcubeu plin de culoare în această lume gri. Nu, nu știu. Lumea e plină de mii de culori, de nuanțe, de speranțe, de uneori. De-aș vrea eu să am întrebare, răspuns. De aripi de păsări, de frumusețe, de îmbrățișare și zbor. De zbor! Cumva, ceva, asta e ființa noastră. Am vrea să mor, atunci mi se promite viața. Nu fac așa ceva. Crede-mă, Corina. Și ea e Ioana. Corina, tu, regina mărilor, ești de neatins. Corina. Corina, ce nume sonor. Corina nu e regina. E doar o artistă. E excelența. E pretenția de a fi meritocrația. E o luptă ca și ruptă. Pentru dreptate, pentru artă, pentru România. Corina. Pentru viață și poezie, pentru frumusețe. Corina se inspiră în suflet. Poezie. Nu știu cum te-am găsit. Am nimerit. Mi se pare o minune faptul că te-am cunoscut. Și tu? Tu ai găsit-o prin internet. Am găsit-o prin tine. Exact, era bine. Și dacă o contrazici și nu ești de acord cu ea? Mi-a dedicat un desen îmbrățișare. Era la poezia mea, e atât de frumos, cu două inimi una lângă alta. Ar putea fi mai multe. Ar putea fi una, universul și lumea, oamenii, umanitatea. Universul este multiversul. Versul Dumnezeu poezia. E cel mai mare poet, regret, dar e și imagine. E artă. E ca o hartă, te uiți printre stele, dragele de ele. Este lumina care dă viață, dă valoare oricărei forme și oricărei culori. Pentru oricare. Corina are o valoare atât de mare pentru că e urâtă. Pentru că e începută de undeva. Este și înjurată, dar ea de fapt este valoarea adevărată. Este sinceritatea, puritatea, aspirația. Idealul. Nici atât. Galaxiile și nu știu. Poate și banalul. Dar banalul exprimat. Prin extaz. Nu știu. Parcă și un talar. Care rupe dintr-un mal. Ca să am. Nici eu. Nu știu. Habar n-am. Dar și vrea să fiu. Cumva eu, deci, fapt,
sunt atâta. Corina este o curajoasă și o luptătoare, o muncitoare. Și te admir pentru că ai desenat atât de mult și atât de bine. Și pentru că iubești fetele și feminitatea și femininul și feminitatea. Păi, Corina, e lumina. E la fel ca și tine. Nu e de mine. Eu nu sunt lumina. Eu sunt și lumina de ciudă. E ca o minune cu părul aurii. Cred. Nu mai fără o... Și blândă. Și chiar m-am spus. M-am aflat. Nu știu acum cum se anumă. Dar s-a întâmplat ceva. Atunci n-avea cum să mă cunoască Corina. Dar după ce m-a cunoscut, s-a întâmplat coincidență. Ea n-a mai expus. Și atunci trebuie să lăsăm câțiva, să ne gata să luptăm. Pentru că mai sunt artiști și necunoscuți. Foarte decepuți. Că o România dintr-un oameni foarte inteligent. Numai că ăștia sunt hărțuiți. Sunt amenințați, sunt blocați. Știm din ceva. Dar uite nasol, s-a întâmplat internetul, putem publica. Putem comunica. Da, putem vorbi, putem scrie poezii pentru câteva. Chiar dacă nu pe cărți, măcar undeva. Eu scriu și pe pereți. Și am adus și alții care scrie pe pereți. Parcă București e mai frumos. Pereții tăi sunt plini de desene, plini de culori, de galaxii, de fete, de îmbrățișări, de poezii, de lumini. Păi și e care văd. E universul tău, e camera ta. Nu e a mea. Corina. Nici a mea, nici a ta. Ia lui România. Capitan. Și a ta. Și a lui Corina. Păi și mai ta. Dar vin pornind din urmă acei ceva care o sublinează. O sublinează și asta îi interesează. Asta ne stimulăm. Tu poate pun veselie. Eu pun suferință. Și o aflăm. Colina e amestecată, aflată. Mai bine, sunt destul tine, destul tine. Și îmi place câte o sărutare de la fiecare, câte o îmbrățișare, când văd asta. Tu știi că am câțiva de zile, tinerii nu se săruta? Nu se îmbrățișa? Acum când îi văd, le zic, gata, am declanșat revoluția. Dacă a apărut iubirea, e ceva. E salvare. România va exista. Mulțumesc. Nu știu. S-ar putea să ne despărțim la un moment dat. Da. Te voi iubi oricând. Oricând. Chiar dacă n-am despărțit, deși nu cred să mă iubesc. Dar pe tine te iubesc. Ce frumos. Într-o lume uneori nebună. Nu e nebună. Sunt doar câțiva. Și sunt disperați. Sunt disperați. Cu toate că ar trebui să ne urmați, nu tu. Acei ceva. Pentru că noi îi susținem. Noi le dăm pensia.
de la Nece se cinează. La început a fost cuvântul. După au apărut banii, după afacerile și așa. Dar parcă ăștia... România e plină de rând, dar prin iubire se vorbim de fapt cumva. Hai să